Acest model este special făcut pentru tine că lucrezi la SRI și hai să ți-l arăt și ție, privitorule de rând, cum arată un portofel făcut special pentru cel care ne apără țara de diverse atacuri. Uite-te și tu, avem aici 3 locuri de carduri, loc de buletin, pentru că și ei au buletin. Mai avem un loc ascuns aici unde să ne băgăm tot felul de chestiuțe, loc de legitimație, încă 3 locuri de carduri și un buletin și desigur încă 3 locuri de carduri pe partea asta la altă. Iar aici jos am pus loc pentru o monedă, pentru că fiecare dintre noi știm, mergem la supermarket și avem nevoie de o monedă. Iar aici avem un loc generos de bagnote unde putem să punem orice bagnotă de orice naționalitate. Acest model de portofel, uite-te și tu cât este de plin și nu este foarte mare, poate fi cu capsă pe exterior și desigur poate fi personalizat cu orice îți dorești tu, pe față sau pe spate sau în interior. Dacă nu mă urmărești, dă urmărire să vezi ce postez în fiecare zi și hai și tu, chiar dacă lucrezi în SRI, chiar dacă lucrezi în poliție, chiar dacă lucrezi la pompieri, toți aveți o legitimație și aveți nevoie de unul fix la fel, unde să vă puneți legitimația și să o purtați cu drag la voi. Te aștept, scrie-mi și 100% vei fi mega mulțumit.